Belmont este clientul nostru. Noi pentru Belmont am dezvoltat Society Hub-ul, interiorul, 3 colecții pentru interioarele apartamentelor și caselor care pot fi achiziționate de către proprietarii Belmont. Și eu vin înainte cumva echipii să investighez dacă toate lucrurile sunt ok și să vă povestesc puțin și despre Ready to Move In. Vezi ce înseamnă Ready to Move In? Deci este conceptul gândit că în momentul în care ai primit cheia să poți să te muți. Și am dezvoltat un concept în care avem toate elementele incluse. Miros special proiectat pentru acest apartament sau casă, da? Covoare, furculițe, inclusiv și un set de periuțe dacă e la final. Și toate lucrurile astea vor fi delimitate pentru acea cifră sau o literă H în fața la numărul apartamentului. Deci noi suntem acum la parterul apartamentului, casei, în cazul dat noi este un C, și avem aici un colț deschis. Noi avem zona de televizor, zona de living, aici avem zona de dining cu un bufet și o deschidere și avem un lucru foarte fain aici, sticla în colț. Și când am deschis draperia și asta, avem curtea noastră personală, sigur că amenajată cu copaci, cu totul, va arăta foarte, foarte bine. Deci avem o insulă în zona aceasta și această coloană de beton este integrată în mobilier care trece din zona de bufet pentru servirea mesei în zona de bucătărie. Și în momentul în care tu gătești sau ai aici zona de spălător, și aici avem cuptorul, frigiderile și bucătăria pe unghi, o insulă pe centru care ai și 2 scaune în partea asta, de exemplu aici tu poți să vorbești, să comunici și începi să discuți, și în partea asta avem zona de canapea cu televizor și urcarea sus. Urcarea sus noi am mascat-o pentru un mobilier, aici se vede destul de bine, vezi? Este practic scările care trec și este mobilierul ăsta, care este o delimitare. Deci exact, dacă o vedem, este o tâmplărie montată. Ce vedem noi? Avem un element și de design și totodată de ramforsare care arată foarte bine. Mie îmi place apropo elementul ăsta, chiar interesant. Plus avem izolarea antivânt, așa, lipită cu cărămida. În partea asta putem să vedem cotele deja. Uite aici, se vede foarte bine. Deci sunt niște lucruri ascunse care voi de obicei nu le vedeți, pentru că de obicei după aia sunt acoperite de șapă, sunt acoperite de rigips și nu vezi. Dar la etapa asta este foarte important să vezi că este sigilat tot conturul montării tâmplăriei. Deschide, uite ce bine sună. Fain, nu? Se deschide. Avem un batant. Eu sunt adeptul la batantă, sincer. Sigur că foarte des am pus culisante și astea, dar pentru mine un geam curat, frumos, bine curățit e mult mai bine, pentru că și țânțari, și după aia și insecte, și căldură. Trebuie să numărăm să vedem câte reflexii avem. 1, 2, 3, 4, 5, 6 reflexii avem. Într-așa mod vedem câte sticle sunt utilizate pentru acest tripad. Un geam mare deschidere către piscină care are 2 zone. O zonă cu o piscină mai joasă și o zonă cu piscină normală. Ceea ce este foarte fain. Imaginează că e apa care vine aici și tu este în piscină. Și condominiumul și Belmont are o piscină deschisă care este organizată bine cu un Society Hub aici, care l-am proiectat. Vezi randerele acum. Dacă nu, intri și pe site la Belmont sau la highproject.com și vei vedea randerele cum arată acest Society Hub, care are și o zonă de joacă pentru copii. Foarte fain. Aici este intrarea în apartament, avem un dressing la intrare și avem o zonă de laundry, adică zona unde punem mașina de spălat, mașina de uscat, zonă de depozitare, o zonă de duș cu wc și asta și o zonă de dormitor, care poate fi sau birou sau dormitor. După aia trecem în partea dreaptă în care avem zona de zi. Deci ca să vă vizualizez aici, noi avem ușa de intrare în zona aceasta, după aia avem zona de laundry în partea stângă, în partea dreaptă avem un dressing pe toată lungimea, unde este fix zona asta de primire, ceea ce mi se pare mega important la orice apartament, să ai o zonă de primire în care ai lucrurile murdare, încălțăminte, schimbi în șlapi și așa, și deja de aici începe zona curată. Eu mă refer că aici deja avem zona de baie de la parter, care este și comună și este zonă cu duș, dacă vin oaspeți aici sau, de exemplu, dacă ai un birou. Partea asta noi avem deja dormitorul sau birou, care are geam în pardoseală, are zona asta sub scară, care o vom utiliza ca o zonă de mobilier și într-așa mod, deci este o zonă de dulap și dressing-uri mare. Și uite ce deschidere, ce panoramă se deschide aici, practic tu ai sticlă mare, imaginează cu un perete din
tot living-ul tău plus un colț este totul deschis și vezi zona de zi, zona de dining, zona de bucătărie și după aia urci la etaj. Și ca să nu pară scara asta parte din interior sau așa, propunerea noastră era să-i dăm o zonă de delimitare. În plan se vede un mobilier care delimitează cumva zona de living cu acest element aici. Apropo, modul nou poți să-l găsești la Design Radar începând deja de azi. Plus, până atunci, dacă îți dorești, ia contactul cu reprezentanții Design Radar și îți vor face o întâlnire separată pentru tine dacă vrei să descoperi lumea și filosofia Moldova. Apropo, un element important care trebuie să-l vezi, avem sus un luminator. Ai văzut? Să știi că la Belmond există mai multe tipuri de proprietăți, de-aia e un condominiu închis cu înălțime joasă, avem și case, avem case blocate, avem apartamente, avem case individuale, de toate sunt diferite. În cazul dat noi suntem într-un C1 în care avem soluții de la etaj, dacă vii aici să vezi, urcăm pe scară și avem în partea dreaptă o mică depozitare, după aia avem un dormitor cu baie, un dormitor matrimonial cu dressing și cu baie și în partea stângă avem un dormitor cu baie. Deci toate trei, atenție, dormitoare au băi la etaj. Dormitorul matrimonial, ca să vă faceți o idee, deci avem o zonă de dressing-uri, în cazul dat noi am propus cu variantă cu sticlă și după aia, cum se vede aici, observ, lateralul ăsta este fix peretele ăsta care e de aici. Deci aici practic avem un dressing și avem o margine care acoperă și continuă placarea de la dressing, așa în mod când intri în dormitor, practic pare că acest dressing separă dormitorul și dormitorul pare mai mare. Dar există zona de dormit, în cazul dat aici este patul în care tu dormi, în partea asta poate fi un televizor sau scrii tu dacă crezi că trebuie să fie un televizor sau nu un dormitor, plus un balcon. Ceea ce este foarte fain pentru că ai un balcon, ai o deschidere, o perspectivă în cazul dat și o vedere pentru o nouă dezvoltare care va fi tot ce vor fi, apropo, tot case joase de 1-2 etaje. În partea aceasta avem baie, în zona de dormit avem, vezi, un duș extrem de mare, îl vezi, cu geam și două chiuvete și WC-ul. Deci practic aici avem zona de canalizare pentru WC, aici avem zona de duș, așa, și aici avem zona de chiuvete. Deci asta este un matrimonial care el efectiv ocupă cam 40% din etajul de sus. Vezi dressing-ul, acest perete este exact aici lăsat pentru zona de dressing, o zonă de birou și un pat normal, care poate fi de 1,40 sau 1,60. În cazul dat la noi este 1,60. I-am lăsat loc aici, nu putem să punem noptieră, distanța asta am echilibrat-o, dar dacă pui un pat mai mic puțin, poți să ai și o altfel de organizare. În cazul dat, noi am ales această versiune. Aveți pereții interior doar din gips și nu te încuiți cărămida? Soluțiile, apropo, pentru că aia care comentează că de ce nu se te încuiește sau zgletuiește cărămida, pui profile, păi de asta am fost inventat acest sistem, pe aici se trasează, nu găurim cărămida, am văzut în foarte multe șantiere, se găurește cărămida, se găurește betoanele, își bate joc efectiv de construcții. Cărămida își păstrează cumva proprietățile nefiind de atinsă, tot ce înseamnă cablare și instalație trece pe lângă, de aia există această distanță, plus vine cu rigips care se sigilează și asta este procesul uscat de pregătire a pereților. Se îndreaptă și se corectează. După ce ai primit cheile apartamentului, ai luat varianta standard albă și ai primit actele în regulă, poți să depui autorizația să-ți faci actele, să-ți dai niște pereți jos și să-ți organizezi apartamentul, casa. Din momentul ăla tu ești proprietar și tu decizi ce trebuie să faci. Tot parterul acestei case nu are nicio grindă. Păi, normal că putem să utilizăm maximul din înălțime, să avem toată înălțimea și de ce trebuie să facem grinzile astea în momentul în care avem tehnologie, avem deschideri normale, avem gândire și da, inclusiv și acest pereți, aceste treceri care sunt pe aici făcute, dacă observi betonul, sunt carotate lucrurile pentru trecere și uite în partea asta la altă, da? Inclusiv acest colț. Observi, colțul ăsta tot este fără, atenție, fără coloană. Avem 2,70 la tâmplărie, garantat 2,70. Avem la momentul actual până în beton, nu știu exact cât e, 3 metri, da? Și vom avea uși frumoase de 2,40 la interior, scara turnată cu lățime cum trebuie, zona de trecere ok. Deci 2 oameni în cap, cum se verifică? 2 oameni în cap, deci este o trecere normală, 1,20 e ok. Deci sunt niște standarde, eu zic, de respect.